Reload, am voie să deschid doar un chest și ce pică în chestul ăla, doar cu el pot să joc, dar știți că pe rol se dau mitice, exotice și dacă pică exotică sau mitică trebuie să joc doar cu arma aceea. Hai să vedem cum merge. Haideți să vedem ce putem să facem. Ok, nu asta. Cred că din primul chest o să-mi dea un... Chestul ăsta e cel ales și o să-mi dea mitică din prima. Oh, combat SMG, bine. Forță. Lamă! Bă, rog, mă iubește fără noi. Hai, că da, ok. Full box? Easy. Oh, pe gunoi. Asta zic, lamă. Ți-am dat și full box. Și mă bate și playerul ăsta. Dar sper că e slab. Că dacă nu, o să mor. Și am doar o armă, dar mă rog. Și am făcut rimă. Nu o spune că e bot. Bă, rog, dacă deschideam chestul ăsta aveam havoc. Bine, bă! Și bineînțeles că am la skill-ul K30 să mă motiveze. Adică, never give up. Ok. Nu o să aștepte. Ok, sper să mor. Bă, ce face copilul ăsta? E supărat, Oh, e supărat. Dar o să fiu și eu, te rog, nu. What? Te rog, nu. K30 never back down. Hai, mă. Răduț. Nu! Asta e același copil, chiar că e supărat. Aș fi și eu, după ce am dat... Ia din nou. Te rog, mitice. Big shield. Yes, I can hold you big. Mă, ce? Nu, te rog. Fii feminin. Mă, ce? Da, aș fi supărat. Nu. Ok. Nu știu dacă știți schema asta, dar vă dați cu văzul și pe aia șocăivul. Și ați plecat garantat. Și pe a dat și un popular vibe. Sau greedy. Easy. Nu știu. Aș fi supărat iar. Mă scuzați. Bă, chiar mă scuzați. Bă, cine... Nu, acum eu sunt supărat. Chestul ăsta. Te rog ceva bun. Foarte bun. Nu, cred. Vreau să mor. Nu, tu cât. Mă, ce? Skybase. Easy. Mă, de ce ești rău? Mă duc, abia aștept. Oh! Dă-mi armă mitică, te rog. Vine cu mine.
Cred că... n-am grappler. Am nevoie de un grappler. Dar nu sunt sigur. Ok, bro, chiar atât de mult mă urăști. Chiar așa. Bă, chiar că mă urăști, anonimosule. Ok, bro, dar... Nu, că folosesc arma asta. Sau nu? Ok. Peace. Yeah, peace. Meciul trecut n-a fost așa de bun, dar cu siguranță meciul ăsta o să fie mai bun. Te rog să-mi dai ceva bun. Ce armă bună! Let's go! Bă, dar ce joacă Blitz, bună? Hai, te rog, ca meciul trecut. Merry Christmas, dacă înțelegeți ce zic. Bă, practic pot să folosesc asta, că... Nu, nu cred. Unde-i copilul ăsta? Cred că e cineva. Upa, ușor, prietene. Haideți să fim... A, tu ai luat bigurile. Era bine că nu ai bigurile de aici. 30? Băi, ce a venit pentru runda a doua, adică... Full box? Da-s mort. Te rog. Doamne. Shhh. Îi dau cea mai mare jumpscare. Îmi pare rău. Îmi pare rău. Îmi pare rău. Cred că a ieșit puțin de pe scaun. Vreți să vă mint? Da, vreau și eu, fac și eu un challenge pe tot și vreau și eu exotic, dacă puteți. Un al doilea chest pe care o să-l deschid meciul ăsta? Mulțumesc, mulțumesc, apreciez. Și copilul ăsta somnic, ești nebun. Opa, mețane! De ce ești toxic? Hai că dau big-ul ăsta și vă bap pe amândoi. 50? Bă! Se supără Nicky 30 pe mine. Nu! Ce a făcut, mă? Bă, ai luat pump epic? Nu fugi, mă. Nu, te rog. Mă, și tu fugi, mițane. Chiar așa. Nu! Nu! Am vrut doar research, nu mai... Hai că e bine, 5 kg. Mă, fărătule. Nu mai trolla. Spune că ai 100 ping. Bă, tragi în ăla. Ai 0 ping, ok, sau, mă, n-are 0 ping, dar sunt eu slab. Și, ce mai ai supply drop?
Deci cu ochii închiși, da? Am ochii închiși, asta. Bă, am ochii închiși, asta. Ok, cu arma asta. Bă, puteam să iau 1, 2. Mai contează. Nu? Nu te-ai avut. Oh! Ce frumos e. Da, asta o să-l ascund. Mohaha. Mă, ce mai epic sunt. Îmi place. Nu, îmi place, mă, sunt friendly, hai epic. Bă. Gata. Nici eu nu mai văd. Și mor. Uite. Unde te duci, mă, Mițan? Bă, nu-i hater-te. Oh my god. Oh! Uhuhu! Nu! E motul greșit. Nu-i hater-te, doar femeile slăbi. Să nu uitați. Mulțumesc, te rog, Mitică. Cine scrie Nick hater-te în comentarii primește inima. Înseamnă că a stat până aici și chiar vă apreciez extrem de mult. Nu. Ah, ok, plec. Nu, scuze. Oh, îmi pare rău. Și el ce am boș. Mamă, ce m-a speriat. Sper că am făcut episodul. Noi ne vedem la următorul. Pa, pa.